Și eu tot acolo în curbă m-am băgat acolo în gar cu spatele. Când beam vedea spate farul pe spate. Bine, dar erau scapă. Deci sună unul de loc la poliție și vezi ce a venit dau echipaj, nu dai nu mai nici nici fugi. Și de acolo, după acolo. Ini drag mai repede. Bine și acolo pe preț. Ăsta chiar că face o rezervă. Dar de ce crezi că beam eu ceva? Nu face. Dar ăsta crezi că o vine să întoarcă 50 și eu văzut până și să și el. A mea are bine, la cum bea... Ua! Poate ala cu jeepul tati, acolo e motor, ca e puchet. Cred că una 200, una 200. Ia, vine altă mașină, ăsta l-a comerțat cu Audi, nu se dă. Bă, nu știu dacă nu. Nu știu. Dar du-te și eu. O să cagă pe el, mă, tu nu mergi cum mergi, bine. Aha, eu prind șpilomul. Ni. Ua! Mușcă-mă, mușcă-mă! Ni. Prinde de roată! Am o lovește. Nu lovește. O, ai și-ar fi tati, că și tati s-ar da. Uite-mă, Dumnezeu, dacă nu s-ar da. Dar data de te, hă? Oi, oi. Uite, e bolon. Dai cu pământul, că vorba. Ia-ți deja cine, ăsta nu mai poți. Sau de trebuie și de sus din frână. Ăla e ceva polițai. Nu, fii atent. Da, dar lasă ce poți să se iau, mă, ce e la mea, mă, n-am zis pe aia că dă în bordura aia. Dar nu mă dă, e dă în semn, în semn. Dar nu tare, nu așa încet, știi, stă cu frate mână o licuță. Până cimitirul te oprești, mă. Dar nu e. Co. Ideea e pula mea cât o mă. Fii-te-mi pe la alt. L-a scăpat un Și pic. acolo e stănit. Nu, hai. Îi așteaptă. Fii atent. Vrei că nu-și așa fie. Ce-o fi să făcut? Tu-ne dracu, trebuie să mergem drept. Da-l cu duba, nu dă, și fii plin de muncitori. Ni. Pune acolo ea. Da-l vreau și eu. O, ai și așa eu o Kia de aia, Sorento, ce aș face cu el aici. Faci cu un campus, m-a spus cu el. Dar ăi cu Cielo, de ce pula mea nu se dă? Nu. Că zic cu xenonii, fii atent. Ăsta nu să știi, dar ăsta se învârte normal în servă, Luci, fii atent. Normal, dar nu știe săracul. Ni. Da. Bă, are tracțiuni față. Da, dacă are, mă. Îi față, cred că pe Poate ăsta. fi, mă, dar tracul nu știi. Da, nu-l poate învârti așa bine. O, așa ar fi tati cu și poate fută-mă stelele dacă nu s-ar da eu. Ni. O să ducă să bag în gar și mănânc. Ăsta se bagă cât e de prost. Bă, Luci, crezi că mi-ai să el un tan 2 cu 90? Dacă e supraalimentat, Nu e supraalimentat, e motor normal. Nu cred. Oh, nu, gata, întreabă. Numai, bă, scoate și pistonele. Da, dar știi cum face rezervor? Ui, Nu bine. 15 consum atunci. Pa mea consumă normal 15. Ni. Ba, mă, spatele trajele, mă. Dar până nu știu întoarce. 4 trebuie dă timpul tău. Nu știu. E Suzuki, da, la fel. Nu știu întoarce.
Să chem el, mă, când vede să Da. se lui stâlpul cealaltă de și să bagă el. Lasă-l în bolle. Dar ăștia nu mergem noi mâine dimineața la facultate și-a de dracu cu ei. Ei doarme după ce e. No, hai, altul, următorul. Scopă celălalt săracu, hățea și de mașină.